3 din 18 a 6, domnul primar a convocat ședința ordinară a Consiliului Local cu ordine de zi pe care deja ați avizat-o. Rog domnul primar să intrăm în tren, să dăm drumul la treabă. Bună ziua, doamna președinte, vă rog să prezentați ordinea de zi Consiliului Local, să o supuneți spre aprobare și apoi ducem la prezentarea proiectului. Așa, m-ați pus să iubesc, dar. Bună ziua, stimați colegi! Astăzi, la ordinea de zi, avem spre dezbatere și aprobare 8 proiecte de hotărâre. Primul proiect de hotărâre este proiectul cu numărul 48 privind rectificarea bugetului local al Comunei Corbasca, județul Bacău pentru anul 2021. Al doilea proiect cu numărul 49 este proiectul privind aprobarea reactualizării taxei anuale datorată Asociației Comunelor din România pentru anii 2020-2021. Proiectul numărul 3, al treilea proiect, numărul 50, privind aprobarea actualizării devizului general și a indicatorilor tehnico-economici pentru realizarea obiectivului de investiții construire teren multifuncțional 42 pe 22 metri cu gazon sintetic pentru satul Matila, Comuna Corbasca, județul Bacău. Proiectul de hotărâre numărul 51 privind aprobarea solicitării prelungirii scrisorii de garanție din partea FNG CIMMESA IFN în vederea garantării obligațiilor de plată a avansului din fondurile nerambursabile pentru realizarea investiției, modernizarea, renovarea și dotarea căminului cultural din localitatea Corbasca, Comuna Corbasca, județul Bacău, finanțat prin AFIR. Proiectul numărul 52 privind acordarea unui sprijin financiar din bugetul local al Comunei, Parohiei Ortodoxe din satul Corbasca cu hramul Sfinții Arhanghel Mihail și Gabriel. Proiectul numărul 53 privind acordarea unui sprijin financiar din bugetul local al Comunei, Mănăstirii Ortodoxe cu hramul Buna Vestire din satul Pogleț, Comuna Corbasca, județul Bacău. Proiectul de hotărâre numărul 54 privind stabilirea mandatului reprezentantului legal al Unității Administrativ-Teritoriale, Comuna Corbasca, pentru ședința adunării generale a Asociației de Dezvoltare Intercomunitară Bacău, convocată pentru data de 25.06.2021 și pentru ședința adunării generale a acționarilor ASC, Compania Regională de Apă Bacău S.A. din 28.06.2021. Și în final, ultimul proiect, numărul 55, privind aprobarea actualizării devizului general și a indicatorilor tehnico-economici pentru realizarea obiectivului de investiții optimizarea sistemului de alimentare cu apă în Comuna Corbasca, județul Bacău. Supuneți spre aprobare, supunem la vot aceste proiecte. Sunteți de acord? Pe ordinea de zi. Pe ordinea de zi. Mulțumim. Mulțumesc și eu. Bună ziua, mulțumim că ați dat curs invitației noastre de a participa la ședința ordinară din de astăzi. Am să trec la prezentarea proiectelor de hotărâre în detaliu, după care dumneavoastră o să vă notați problemele care apar și o să vă înscrieți la cuvânt pentru a adresa întrebări și a solicita clarificări vis-a-vis de anumite aspecte. Proiectul numărul 48 privind rectificarea bugetului local al Comunei Corbasca pentru anul 2021. Ați văzut că aproape în fiecare lună am avut rectificări de buget. În afară de cele două proiecte de aprobare a indicatorilor tehnico-economici, mai avem o adresă de la Ministerul Dezvoltării, prin care se aduce la cunoștință un lucru care nu ne bucură deloc. Și acest lucru nu s-a mai întâmplat niciodată. Eu nu mai văd aici, știu că adus-o doamna contabilă pe coastă. Da. Adresa numărul 75.294 de la Ministerul Dezvoltării către toți beneficiarii Programului Național de Dezvoltare Local.
Și dumnealor ne anunță aici, printre altele, că fondurile s-au epuizat creditele bugetare alocate Programul Național de Dezvoltare Locală pentru anul în curs. Deci luna iunie 2021, lucru fără precedent, Ministerul Dezvoltării ne anunță că nu mai au bani pentru dezvoltarea proiectelor de demarate. În acest context, noi am fost nevoiți să aprobăm rectificarea de buget pentru alocarea de sume din excedentul bugetar la secțiunea dezvoltare pentru achitarea unor facturi. Ne spun aici, în paragraful următor, că avem posibilitatea să decontăm bunurile achiziționate, serviciile prestate, lucrările executate din surse proprii sau din alte surse legal constituite, sau să sistați lucrările, dacă nu aveți cu ce, în vederea evitării înregistrării de arierate, urmând ca, în situația suplimentării creditelor bugetare aferente programului, să vă notificăm. Deci noi, ca să nu înregistrăm arierate, pentru că avem contracte de achiziții cu societățile care lucrează pe raza noastră administrativă, până vin bani, suntem obligați să... Bună ziua! Poftiți! Îmi permiteți, vă rog? Sigur că da, poftim. Deci, din proiectele pe care noi le avem în derulare la nivel local, drumul pe PNDL, Programul ăsta Național de Dezvoltare, drumul DC98 este închis, mai aveam o factură de 8.000 și ceva, s-a achitat astăzi. La școala Corbasca, partea a doua a proiectului, practic, dotările de la școală au venit săptămâna trecută. Mâine urmează să fie predată profesorilor de specialitate, pe fiecare specialitate în parte. Deci factura este de aproape 200.000 de lei și a rămas pentru recepție la terminarea lucrărilor acum de achitat la constructor cu 150.000. La dispensar sunt și acolo sume. Toate lucrările, în afară de drumurile de interes local, sunt aproape epuizate. Unul este cu recepție, două urmează să aibă recepție. Deci mai avem drumurile de interes local pe execuție lucrări. Și atunci am plătit și la ăștia, pentru că nu avem altă soluție. A trebuit să plătim. Avem facturi la plată, a trebuit să plătim, deci a trebuit rectificare de buget. După asta avem optimizarea și cu celelalte două proiecte de care vă spuneam că se modifică bugetele lor și o să vă spun la când o să vină rândul proiectelor, o să vă spun din ce cauză se modifică bugetele. Și cam asta este rectificarea de buget. La ora asta suntem cu capitolul dezvoltare aproape epuizat, pentru că a trebuit să plătim o grămadă de bani. Nu e nimic, poate ne dau bani și completăm la loc, îi punem înapoi, mai facem o rectificare. Proiectul de hotărâre numărul 49 privind reactualizarea taxei anuale datorate Asociației Comunilor de România, asociație la care noi suntem membri, urmarea modificărilor de taxe, comunele între 5.001 și 10.000 de locuitori, parametrii în care ne încadrăm și noi plătesc 1.500 de lei, plăteam 1.100 până în 2018, fiind membri, colaboratori, e normal să vă propunem actualizarea acestei taxe, că nu avem cum să nu plătim. Proiectul numărul 50, privind aprobarea actualizării devizului general și a indicatorilor tehnico-economici pentru construire teren multifuncțional cu gazon sintetic în satul Marvila. Aici a trebuit modificat devizul din cauza lucrărilor, documentelor de avizare, cu tot ce a mai fost făcut peste devizul inițial. Trebuiau prinse, că lucrarea deja a început, i-a dat ordinul de începere de vreo două zile să lucrează la Marvila, la terenul ăsta de sport. Și trebuiau și documentele puse în ordine. Deci nu am intrat decât câteva avize aici, care trebuiau să fie prinse în buget și pentru asta trebuia venit în Consiliul Local pentru aprobarea acestui proiect de hotărâre. Proiectul numărul 51, privind aprobarea solicitării de prelungire pentru scrisoare de garantare la Fondul ăsta Național de Garantare. Suntem în curs de
Procedura de achiziție pentru nou constructor la Căminul Cultural, știți foarte bine povestea cu constructorul inițial, a dat bir cu fugiții, a trebuit să reziliem și pentru accesarea avansului din fondurile astea nerambursabile trebuie o garanție de la Fondul Național de Garantare a Creditelor și ce mai acolo. Lucrul ăsta l-am făcut, risca să se epuizeze perioada și am făcut o prelungire a scrisorii de garanție, fără de care nu poți să fii la Agenția pentru Finanțarea Investițiilor Rurale să soliciți sume. Toate documentele sunt în curs de perfectare, urmează să facem achiziția de lucrări, să vedem ce constructor ne mai vărăzește soarta. Sperăm să avem un om. Acum, nu vă ascund că de când am făcut actualizarea devizului s-au scumpit materialele din nou, să vedem ce mai fi. E o dramă ce se întâmplă pe piața de construcții în România. Habar nu avem care sunt, eu știu, rădăcinele. Haideți, mi-am spus. Nu, dar e rămasă... Da, am înțeles. Proiectul numărul 52, privind alocarea unui sprijin financiar din bugetul local al Comunei Parohiei Ortodoxe Corpasca pentru lucrările pe care dumneavoastră le-au declarat aici. Ați putut studia documentația și dacă ați fost de acord, dar câte, ce? Câte? 50.000. La Corpasca? Da. Proiectul numărul 53 pentru mănăstirea cu hramul Bunavestirii la Pogleț este același lucru, practic, numai sumele diferă. Oamenii au venit de vreme și au cerut. Proiectul numărul 54. Privind stabilirea mandatului reprezentantului legal al UAT Corbasca în ședința AGA la Adip și Cram. Aici e o problemă, noi am mai luat hotărâre de 21. Am mai luat o hotărâre care a trebuit completată cumva cu niște picățele pe aici. La nivel de județ se implementează pe programul operațional Infrastructura Mare un proiect colos vis-a-vis de apă canal. Și au apărut fricțiuni între Primăria Bacău, care este membru ADIB, și ADIB-ul în sine, la mare, cu restul. Sunt chestiuni de bucătărie internă și au trebuit documentele adaptate așa încât să nu fie probleme de ordin juridic. Mi s-a solicitat să modificăm această hotărâre ca ea să corespundă solicitărilor ADIB-ului. Rămâne tot primarul, nu? Eu eram, poate sau dumneavoastră, domnule, dar mi se pare că a scăpat odată. Proiect de hotărâre numărul 55, privind aprobarea actualizării nivelului general al indicatorilor tehnico-economici pentru realizarea obiectivului de investiții, optimizarea sistemului de alimentare cu apă în Comuna Corbasca, de Bacău. La acest proiect, în urma studiului geotehnic, și asta e un lucru care pe noi ne bucură pe o parte și ne supără pe cealaltă parte, s-a constatat că terenul de fundare pentru rezervorul de înmagazinare a apei nu este bun pentru soluția proiectată. Și atunci a fost nevoie de o adâncime suplimentată la vreo 3 metri, de la nu știu cât, 70 cm cât avea fundația acolo, din cauza solului care punea probleme și risca ca rezervorul să se încline, specialistul care a făcut studiul a dat soluție ca această fundație să ducă la o adâncime de 3 metri. Lucru care, sigur, modifică proiectul, lista de cantități și devizul general. Prin urmare, a fost nevoie să luăm această hotărâre, să facem act adițional la contract prin care să majorăm această sumă. Dacă ne tunde cineva, vom vedea. Mulțumesc pentru atenție, aștept întrebări. Mulțumim și noi că ne-ați prezentat. Dacă dorește cineva dintre colegi să fie la cuvânt, dacă aveți întrebări, lămuriri, nu știu, sugestii,
dacă ați avut timp să aprofundați. Cred că așa scrie și cu da. Domnul Ababe, în afară de pescuit, numai aveți și altceva de povestit? Vă înscrieți la cuvânt? În cutiru, spre ajută. Aș vrea să am salarul ăla, dar nu vreau să am cea de aia. Nu se rezumă totul, nu mă l-a salat. L-a pescuit. Da. Deci, sunt de acord cu toate proiectele care au fost astăzi prezentate astăzi. În special îmi pare rău pentru că din rezerva noastră se dau bănuții care puteam să primim de la guvern. Asta este pe așa în guvernanță ziua de astăzi. Asta e lovitura. Așa poate să... Așa, am văzut ca diverse că ați adus mașina din pompieri și îmi pare foarte bine că ați adus-o. Trebuie pregătită o cameră, o clădire, că e înaltă. Față de asta este înaltă, pregătită pentru iarnă. În general, iarna se întâmplă cel mai mult incendii. Iarna și primăvara. Trebuia un pic plimbat, așa cu comunul, ca să arătați că, într-adevăr, s-o lua mașina de pompieri. Nu că banii nu pleacă în altă parte, se discută chestia aceea, trebuia plimbat un pic în comună, să vadă, doamne, Corbasca are mașină, și-a scris acolo, proprietar primăria comuna Corbasca, ia să se vadă. O să scriu. Personal, cred că este înscriut. În legătură cu terenul de fost la Mărgeră, cât de cu este gata? Cu legătură bună. Da? Așa trebuie? Da. Foarte bine. Am făcut în principiu un joacă. Da, se joacă acolo, pentru că suntem în tineretul și joacă cu vole și nu știu. Era necesar. Era imprimit, chiar. Nu e timpul tău, da? Da, nu contează. Aici, acum, acolo, asta e. Maria. O să dăm la cineva să aibă grijă. De un jarabet. Te-ai implantat sau nu? Noi suntem totdeauna mai rău. Deci ați văzut și ați studiat cele 8 proiecte. Suntem solidari unul cu cel care a promovat proiectele, exact cum și se exprima domnul primar, pentru că ați văzut să fac niște schimbări. Înseamnă că se salvează România cu ce fac dânși acum, de nu ne mai dau bani, nu ne mai dau fonduri să terminăm ce proiecte avem de realizat. Noi eram, deci, la drumurile locale, în afară de care au început, deci, s-au terminat Corbasca Moară și pe Marvila, așa, care se, pe răma care se termine, noi mai avem încă două drumuri locale care trebuie să fie terminate. Eu știu, anul ăsta, la anul... Dar avem până la 31 decembrie. Deci, până la anul, da. Dar exact te-a lovit unde te doare și să nu fie o chestiune politică, alta. Asta e un lucru este foarte rău, de asta nu se dezvoltă România. Că aplicăm politicul și să bagă în... Dom'le, dacă este aprobat cine a fost la guvernare înainte și cine nu a fost, dânșii ce aprobă și vor rămâne aprobări și de la dânșii. Dar mai lăsăm politicul deoparte și să nu ne orientăm acolo unde nu-i culoarea dumnealor, să-i lovim, să dăm în cap. Deci, toate celelalte proiecte, în afară de rectificarea asta care trebuie făcută și este necesar, dacă sunt fonduri la nivel de buget local, este bine să
dezbatem, să rezolvăm ceea ce ne-am propus să, să sunt aprobate. Da. Sunt de acord și cu celelalte proiecte, cu sprijinul financiar pentru biserica de la Farbasca, dar ar trebui să, dacă tot primesc banii ăștia, că au primit și anul trecut și anul ăsta, să insistăm să apuce de treabă. Nu tot, nu mai știu, mai luat tabla de aici, care, deci tabla e depozitată aici, n-au venit nici solidiști de aici. Spațiul ăla trebuie eliberat ca să, să fie pregătit pentru mașina de pompieri. Dar atât bine că îi dăm bani, dar stau pe loc. Să umbli părintele să-și rezolve problemele, că doar îl așteaptă de la primărie, să meargă salariații primăriei. Sunt de acord cu celelalte proiecte. Îl invităm cu părintele într-o ședință și îl punem la păi, punem în vedere, de fapt. Tot îi aprobăm bani, să punem mâna, să facă treabă. Grăbească lucrurile. Da. Este bine și propunerea asta să invităm, să invităm și preoții, și poliția, și doctorii, și toți ca să... Doctorul să fie invitat să ne raporteze câți cetățeni au vaccinat în comună, de când au primit sarcina asta. Polițistul să vină cu starea infracțională din comună, ce măsuri sunt luate, ce dosare are în lucru, care nu... Uitați că sunt probleme care nu sunt rezolvate. Deci avem om mor de jumătate de an și nu se poate rezolva nici la ora actuală. Sunt grupă măcar ciolani cele care au rămas. Da, plus, mai au o mașină în custodie aici care o ține 6 de jumătate de an și n-au rezolvat cazul nici la ora actuală. Eu propun să fie pusă pe ordinea de zi informări din partea acestor conducători, persoane care conduc acest compartiment, compartimentele respective. Da. Sunt de acord cu proiectele din hotărâre. Mulțumim. Altcineva dorește? Președinteva, părinte. Da. Sunt de acord cu toate proiectele de hotărâre discutate pe ordinea de zi, fiind beneficii comunei noastre. Ce pot să spun? Mă bucur pentru Căminul Cultural că poate dă Dumnezeu și vine cineva și o să preia lucrarea să amenajăm cât de cât, că sincer mă doare sufletul când trec pe acolo. Mulțumită și poate dă Dumnezeu și părinții rezolvă și cu biserica, pentru că să știți că a spus într-o, la o slujbă că au fost sesizați de către primărie să vină să-și ridice de aici tabla, dar probabil că n-au avut oameni, n-au avut cu cine, nu știu ce să spun, da, să vină să o ia de aici și poate dă Dumnezeu și începe și lucrarea, că bani am dat. Să vedem și noi măcar cât au mai dat lumea din sat, primăria o dat cu vârșul de sat, adică nu poate să spună că n-au fost ajutați, chiar nici nu mai în cap e vorbă. Aș vrea să spun legat de apa de aici dintre blocuri, domn primar. Băltoaca asta, hai să rezolvăm, că toată lumea zice că își cumpără unde să se pescuiască. Hai să vedem ce putem face acolo. Drumul iar s-au rupt și trebuie să fie băgată piatră. Așa. Poate rezolvăm și la școală să veni să luăm împrimirii, să ne li punem la punct tot ce ați adus acolo și să terminăm. Și poate vedeți cu ăștia cu WC-urile că n-a mai venit. Să vedem ce fac, termină, nu termină, cum... Și să aveți în vedere și locul de joacă de la grădiniță. Că știți, noi toți suntem închis acolo, tot discuții, că nu-i lăsăm, că nu-i luăm, că nu, parcă își lua și reși cu mine acasă. Dar mă rog, asta e situația, asta e lumea, nu avem ce face. Dacă faci, de ce nu faci? Dacă închizi, de ce nu închizi? Dacă deschizi, de ce ai lăsat hraiște și mai știi? Nu mai știi cum să mai... Deci, într-un final, sunt de acord cu toate proiectele de hotărâri și poate rezolvăm și cu... la un curtea școli acolo cu amenajatul, să stângem ca la... Da. Da. Mulțumesc. Mulțumesc și noi. Altcineva mai sunt? Doleanțe de expus? Propuneri?
se pare că... Vreau să spun și eu câteva cuvinte. Ordinea de zi de astăzi este destul de complexă. Am pornit cu rectificarea bugetului local, vedeți dumneavoastră. Norocul pentru noi a fost că primarul comunei a făcut în așa fel încât în fondul acela de rezervă al primăriei a existat sume suficiente, astfel încât în urma hârtiei primită de la guvern să putem face plățile pentru facturile care erau deja emise. Ăsta este un lucru foarte bun, că am avut acești bani. Banii aceștia se pot recupera în momentul în care guvernul, probabil, eu spun probabil, că în luna iulie va trebui să existe o rectificare de buget, astfel încât să se aloce Ministerului Dezvoltării alte fonduri, astfel încât proiectele să poată continua. Vă dați seama că este un lucru grav. Până acum am și eu câțiva ani în administrația publică, n-a existat un asemenea anunț. În luna iunie, da, la mijlocul lunii iunie, să se termine fondurile alocate Ministerului Dezvoltării. Este ceva strigător la cer. Cineva mai acum câțiva ani ne avertiza. Aveți grijă că în momentul în care ăștia vin la putere, nu o să mai fie bani. Și pe bună dreptate, uite că nu mai sunt bani. Nu mai sunt bani pentru că părerea mea este că s-au făcut cheltuieli aiurea. Așa. Că dacă ne apucam și noi la nivelul primăriei să facem cheltuielea aiurea, banii aceia din fondul de rezervă nu mai erau. Și rămâneam acum cu niște debit. Dar primarul a avut grijă ca orice bani să fie cheltuit așa cum trebuie și numai dacă este necesar. Și s-a acumulat acolo o sumă, astfel încât să mergem mai departe, să putem totuși continua. Este un lucru foarte bun. Vă dați seama, rămâneam la școală cu 100 și ceva de mii de lei dotările. La cămin, iarăși bani pe care, dacă nu-i aveam, nu puteam plăti facturile. Și acesta este un merit al domnului primar, pentru că a reușit să facă de așa manieră încât să existe bani ca lucrurile să meargă mai departe. Chiar zilele trecute stăteam de vorbă împreună cu dumnealui, cu doamna contabilă și ca să reușim să facem plățile, măi, de unde mai luăm, de unde mai punem, cum procedăm. Și vedeți că s-a ajuns la concluzia în care primăria poate aloca și niște fonduri pentru bisericile din comună. Este un lucru foarte bun, dar mie îmi pare rău că preoții la slujbă numai critică. Ar trebui să spună deschis, franș, băi, fratele meu, fac lucrările astea datorită cui? Datorită Consiliul Local care ne-au dat niște bani pe care să-i cheltuim așa cum spune legea. Eu tare mă îndoiesc că la Corbasca vor începe lucrările. Eu tare mă îndoiesc. Dar să dea Dumnezeu să nu fie așa. Am rugat în mai multe rânduri să vină să-și ia tabla de aici. E obligația lor. Adică am fost de acord să o ținem aici pentru o anumită perioadă de timp. Acum suntem obligați să eliberăm încăperea respectivă pentru că dorim să pregătim garajul acela pentru mașina de pompieri. Ca alminteri, am luat-o degeaba. Nu putem ține mașina de pompieri în curte, să o scoatem dimineața, să o băgăm după amiaza,
Pentru că vine și iarna, da? Iarna, mașina de pompier trebuie să fie pregătită pentru acțiune. Păi dacă eu o țin goală, că n-am unde să o pun, dați seama, ca să intervii în timp optim la un incendiu, ferească Dumnezeu, până o umpli cu apă, până durează. Așa, mașina, ia zilnic, la orice oră din zi și din noapte, mașina asta, de aia am luat-o, ca să fie pregătită pentru intervenție. E un lucru foarte bun că am reușit să procurăm și această mașină, pentru că să dea Dumnezeu să nu avem nevoie de ea. Să dea Dumnezeu să nu avem nevoie de ea și să nu facem kilometri. Dar, uite că oamenii mai sunt uneori și neatenți și să iscă un incendiu fără să vrei. Și atunci trebuie să fim pregătiți pentru intervenții. Vedeți dumneavoastră, zilele trecute am fost notificați de Garda de Mediu cu o adresă la care ni s-a cerut numărul de înregistrare a acestei adrese. În adresa respectivă sunt transmise sarcinile pe care UAT-urile trebuie să le îndeplinească în ceea ce privește gestionarea deșeurilor. Au solicitat numărul de înregistrare a documentului, pentru că în momentul în care dumnealor vor veni în control, au adresa trimisă, nerespectând ce scrie acolo, este contravenție, de la 10.000 pleacă și se ajunge până la 120.000. De asemenea, sunt prinse și infracțiuni acolo comise de autoritățile locale. Deci, noi atunci când am aprobat bugetul, am alocat bani pentru procurarea unor containere pentru deșeurile selective. Nu s-au luat bani de acolo, este un lucru foarte bun și trebuie să trecem de urgență să procurăm containerul respectiv, astfel încât să omul să poată duce deșeurile selective acolo unde trebuie. Noi am dat o hotărâre privind gospodărirea comunei acolo unde cetățenii au anumite obligații. Sunt obligațiile dumnealor. Nu trebuie să vină primăria la poarta nimănui ca să-i cosească iarba, ca să-i curețe șanțul. Este obligația cetățeanului prevăzut de lege. Este obligația cetățeanului și văd că probabil că nu vor scăpa fără amenzi. Nu se poate. La fel am notificat și unitățile de desfacere, magazinele. În vremea lui Ceaușescu, apropo de bălțile din jurul blocurilor, ieșeam cu toții și făceam curățenie. Ieșeam toți, 12 familii, și făceam curățenie. Acum nu mai măturăm nici scările blocurilor. Doar minte să mai ieșim să curățăm iarba și să strângem magazinele și făceau curățenie în zona lor. Acum nu. Totul trebuie să facă primarul. Dacă nu face primarul, nu e bine. De ce am tăiat copaci? Păi ce, că venim noi să dărâmăm copaci. Păi, am doborât copacii aia care au devenit un pericol acolo. Au început să usuce crengile cădeau de jos, de sus, da? Și a trebuit să facem curățenie, astfel încât acolo să amenajăm
Așa cum am amenajat la primul bloc spațiul acela cu flori, care este frumos, dar nu este respectat. Pentru că mai zilele trecute o persoană sticlele de bere le-a aruncat acolo. Nu mai vorbesc de copiii de la școală. Copiii de la școală, în afară de faptul că fac orice, orice, a trebuit să închidem parcul, da? Pentru că unii spun că de la serbarea de sfârșit de an a clasei a 8-a, alții spun că un individ cu bicicleta au spart deja două gresii de pe scenă. Ei, frate, nu l-am făcut. N-a fost făcut ăla nici pentru primar, nici pentru noi, nici pentru... A fost făcut pentru copiii din comună. Iertat să-mi fie, nu știm să avem grijă de el. Să duc copiii de la școală acolo. Am văzut și mai mari și mai mici, după ce au plecat de acolo, cu cadre didactice cu tot, a rămas numai cutii de sucuri, hârtii, pachete de chipsuri și măști. Noi cu grădinarii nu vă supărați, domnule. Nu știu, eu am spus, am spus și copiii mai mici și, mai și mici, copiii mai mari, nici cu cadrele didactice între ele. Noi am adunat toate bidoanele, au mers cu apă. A trebuit să... Dar am spus, nu mai avem oameni la 416. Nu avem, că nu vrea nimeni să vină. Au venit doi și au făcut dosar, când au auzit că au treabă, de făcut treabă, cum n-ați venit dumneavoastră, n-au venit nici ei. Nu vor să vină, scurt. Mai bine renunță la ajutorul ăla și ei nu vin să lucreze. Și atunci am găsit doi copii acolo și le-am dat 10 lei și într-un sfert de oră au făcut curățenie. Deci, când am fost acum ultima dată cu domnul primarul, cât luni, parcă, să te ferească Dumnezeu cine este acolo. Nu se poate. Nu se poate. Eu am mai spus și repet. În școală nu se mai face educație. Nu se mai face educație. Am curățat zona de centru. Mă refer la zona asta de centru a comunei Gorbasca, unde se întâlnesc toți tinerii ei. Azi e curat, mâine exact. E la loc. Azi e curat, mâine ar trebui să le spui pur și simplu, trebuie să spun cuvântul ăla, este nesimțire în totalitate. Depozite de gunoi, ei stau și râd și glumesc acolo în gunoaiele respective. Nu, nici nu le pasă. Mai pune peste el. Pachete de chipsuri, sticlă de suc, energizante, baterii de alea de energizante. Ce să... Degeaba le spui, râd când le... Bă, ce dracu mai vrea și asta e. Și mănâncă semințe pe unde bucă. Da. Da. Semințele la ei este cel mai... Și, am mai spus, băi, dacă iei satul de la intrare în Corbasca și la ieșire spre Băcioi, sunt numai măști. Sunt numai măști. Și ăstea sunt aruncate de copiii școlii. Iertați să-mi fie, dar sunt aruncate de copiii de la școală. Școala a fost datată acum cu materiale în jur de 200.000 de lei, nu, domnul primar? Da, da, da. Am fost acolo cu comisia de recepție, am făcut recepția la ele. Vă spun, sunt lucruri pe care eu când am fost în școală n-am avut așa ceva. Nu am avut așa ceva.
Mie îmi pare rău că doamna directoare, care ar trebui să fie și invitată pe la ședințele noastre, să mai dea și dumneai un raport cu privire la ceea ce se întâmplă în școală, ne spunea că hai să mergem să le punem în fiecare clasă, așa ca și cum să le lăsăm pe acolo, că ba mai mult, că de ce încui eu sala de clasă, că să las cheia acolo. Păi stai mă, dacă nu vi le-am dat în primire, să se întâmple ca la Bacioi. Păi ce s-a întâmplat? Păi ce s-a întâmplat? S-au dus acolo instrumente, nu s-au dat în primire și avem lipsă. Asta este. Nu prea i-a convenit când am încuiat și am sigilat sala de clasă, pentru că sunt bani. 200 de mii sunt o grămadă de bani. Aparatură nouă, totul frumos. Vă spun, lucruri care, dacă nu mă înșel acolo, spune dotare laboratoare. Exact. Domnule, conducerea școlii trebuie să ia toate măsurile astfel încât să facă laboratoare. Au cu ce? Dacă n-ar avea cu ce, băi, nu pot să fac. Dacă am cu ce, pune mâna și fă laborator acolo și du-ți copilul ăla de la clasa a 6-a, 7-a și a 8-a la fizică, du-l în laboratorul de fizică. Pe ăla care face calculatoare, du-l în laboratorul de calculatoare, băi, unde sunt calculatoarele montate frumos și că le depozitezi într-o sală de clasă unde nu le vede nimeni și nu se leagă nimeni de ele, atunci am aruncat banii de pomană. Gândirea primăriei a fost de așa manieră încât elevii ăia să se folosească de materialele respective. Vă spun, sunt lucruri pe care niciunul dintre noi de aici nu am beneficiat de așa ceva în școală. Și este păcat. Sunt cadre calificate, sunt cadre care au luat contact în timpul facultății cu astfel de instrumente și să treacă, să facă experiențe la chimie, la fizică, la biologie. Sunt, vă spun, niște instrumente cu care se poate desfășura ore atractive, dacă vrei. Dacă te gândești că ai depășit via acasă, dacă te gândești că nu știu ce ți-a făcut soțul pe acasă și așa, atunci școala, și așa au făcut-o oamenii online și generația de anul ăsta și generația de anul trecut s-a dus pe apa sâmbetei, da. Pentru că atâta timp cât eu am telefon și tabletă și domnul secretar n-are telefon și tabletă, învățământul online este degeaba. La acei s-au dat tablete și tot nu s-au intrat online, așa că... Păi, normal că dacă nu ai semnal peste tot, nu s-a făcut un studiu de impact să văd, băi frate, pot să fac? Păi dacă nu am sate situate pe cine știe unde și eu n-am făcut să văd dacă toată lumea poate intra, e normal ca unii intră, ceilalți stau și treacă menta pe marginea drumului și stau nopțile și urlă pe drum. Și... De aceea, domnul primar, cred că luna viitoare directorii de școli ar putea prezenta o informare cu privire la activitatea de învățământ desfășurată în anul 2020-2021. Da? Că se încheie, s-au terminat și examenele de capacitate, astfel încât poate să vină cu un document destul de bogat să ne arate ce au făcut privind educația copiilor în Comuna Corba. Sunt două școli cu personalitate juridică,
Dumneavoastră v-ați bătut pentru asta ca să rămână școlile cu activitate, cu personalitate juridică, le-ați dat bani. Consiliul Local a alocat fonduri pentru desfășurarea învățământului în cele mai bune condiții și atunci este necesar ca și dumnealor să vină în fața Consiliului Local și să prezinte un raport cu activitatea pe care dumnealor au desfășurat-o pe parcursul anului școlar 2020-2021. De asemenea, poliția din comună trebuie să prezinte și dumnealor un raport cu activitatea desfășurată de organele de poliție în această perioadă. Este, mi-aduc aminte că domnul Rotariu venea și prezenta în fața Consiliului Local astfel de rapoarte. Și atâta timp cât tot ce mișcă aici este supus Consiliului Local, este bine să prezinte rapoarte în fața Consiliului Local. Să se vadă ce s-a făcut, pentru că să prezinte un plan de cheltuieli cu banii pe care Consiliul Local le-a alocat, ca să așa veni numai și cere. Păi ia să vedem, ce ai făcut tu cu banii ăștia pe care ți-am dat? Da. Din păcate, fizica și chimia este frumoasă. Doamne, orice obiect, dacă e făcut cu pasiune și cu și muzica, dacă e făcut așa cum trebuie, este frumoasă și muzica. Cu desen. Și desen. Toate obiectele sunt frumoase dacă te interesează. Dacă te gândești că mai ai de arat 5 hectare de pământ și tu trebuie să vii la școală, atunci... O să o prindem imediat, în prima parte a lunii iulie, atunci o să prezintem. Păi este perioada în care s-au încheiat toate activitățile, nu? S-au terminat și examenele, probabil vor ști și câți elevi au intrat la liceu, nu? Ca să vedem și noi, bă, frate, ce facem? Dar am impresia că numărul de elevi intrați la liceu a tot scăzut față de anii din urmă. Și e bine, mai ales că am aprobat și bursă, nu? Am aprobat surse de bani, nu? Da. Pentru bursă. Așa că n-ar strica să vină în fața dumneavoastră și să prezinte activitatea pe care dumneavoastră au desfășurat. Vreau să vă spun că eu i-am anunțat, dar astăzi fiind cu capacitatea, n-am putut veni. Vă dați seama. Raportul că mi-ați spus că... Nicio problemă. Trimită domnul secretar oficial la solicitarea Consiliului Local. Trebuie să aprobăm sumele. Da. O să introducem pe această ordine de zi, ca să știi consilieri locale, având în vedere că avem o adresă de la cele două... Chiar a fost o scăpare asta și uite acum. Ne-a scăpat să introducem pe ordine de zi proiectul de hotărâre privind alocarea de burse, sume pentru burse... Quantum bursă. O să introducem aici, o să găsiți la mapă toată complet și o să o vizăm cu data de azi, se dăm drumul o dată cu asta să nu mai ne întâlnim altă dată, că cheltuim timp și bani ceam. Deci asta a fost o scăpare datorită cu... Au fost mai multe lucruri care au venit pe rând. Lucruri care trebuia să ne vină pe rând și noi am trecut din asta. Da. În legătură cu parohiile ar trebui să recunoască de unde primesc bani. Că au primit bani de la Consiliul Local Corbasca. Cunosc un caz unde a spus că au primit o sumă de 80.000 de lei, dar nu știu de unde. Și a fost alocat de către Consiliul Corbasca trecut, de către dumneavoastră care a fost în legislația trecută. Dom'le, da, domnule, mi-a ajutat Consiliul Local, primăria mi-a dat o sumă, nu are chestie, centenar, nu știu ce și nu știu cum. Nu faci tu prin inteligentul, că zici, domnule,
Nu știu de unde mi-a venit 800 de lei, mi-a rugat la Dumnezeu și mi-a ajuns bani. Rolin, din la Dumnezeu. Aici s-a... Dar nu, dar nu este frumos. Mi-a zis un persoan din Cărbasca, domnule, Consiliul Local Cărbasca a dat bani, niște nu e adevărat. Nu vreau să spune, Consiliul Local Cărbasca ne-a ajutat cu suma de 500 de milioane și am cumpărat tablă. Dau un exemplu Cărbasca, că aici este un caz. Ne-a ajutat Consiliul Local Cărbasca, restul, om finanțat oameni. Dar nu le cunoaște niciunul, domnule. Dar eu nu mi-a știut că da Consiliul Local, dar cel care nu vrea să știi, ea știi, dar nu vrea să știi, trebuie să-mi știi, știi? Mi-a ajutat Consiliul Local cu tablă în valoare de, cu suma de 500 de milioane pentru asta, sau pentru asta. Dar mai... Eu vă spun adevărul cu... Uitați să vă spun că zilele trecute am fost cu o societate să vedem drumurile care sunt afectate de... aceste ploi, am solicitat, pentru că avem banii prinși acolo pentru drumuri, am solicitat o ofertă de preț și privind lucrările pe care vrem să le facem, urmând ca, probabil în cât de curând, să primim devizul acela, să solicităm aprobare și să trecem să reparăm ceea ce s-a stricat. Asta a fost. Acum noi să fim mulțumiți totuși că față de alte localități. Ciocoții, Vrancea, Galați, dezastru. Stăm totuși bine. Stăm totuși bine. Înseamnă că eu nu o să mai lucrez nimic până nu vine de vizul ăla. Stăm așa. La ce? Mă, că așa, o să mă tură. Aia ce facem cu utilajul nostru este treaba noastră, așa, dar pentru pietruire și asta... Trebuie să filmați acolo sau cum? Ați filmat? Poftim? Ați filmat... Dar bineînțeles că am fost asta. Că se poate intervine, măcar așa, de... Trebuie să vii tu cu poze, nu trebuie să... Păi am niște poze, dar dacă le-ați făcut... Da. Asta vreau să... Da, lăsați, dacă e așa. Ia vieți. Și pe urmă vă mai spun ceva. Pe drumurile care sunt propuse pentru modernizare, Consiliul Local nu mai poate aloca alte fonduri. Păi să știți asistat, eu tot l-am înțeles acum. Păi nu știu câți bănuți avem, deci cum facem? Refacerea drumului, modernizarea drumului local, prin asfaltare, rapă, sunt din surse proprii, care ne asigură finanțarea. Nu trebuie să așteptăm bani de la Moș Crăciun. Păi așa să fost destul de clar. Să mai dăm bani. Domnul primar, băi, n-ați înțeles. La proiectele care sunt finanțate prin PNDL. Deci varza e varză, capra e capra. Da, o mestici cu varză și... Păi asta e rață cu varză, capra. Ajunge din veci în teritoriul. Mai deschideți urechile când citește domn primar acolo, nu vă gândiți la telefoane și la... la Facebook, deschideți urechile și vă uitați în domnule, lucru. Aveți mască și nu prea sunteți atenți acolo la ce a spus domnul primar. Deși nu. Adresa este de la Ministerul Dezvoltării pentru proiectele care sunt finanțate de PNDL. Și nu e bine că am întrebat încă o dată sau de nici că n-ai auzit, dacă auzeai mai bine, deschide urechile. Auzi partea a doua. Eu am întrebat ceva ce m-a interesat pe mine personal astăzi, că nu pot să ieși eu cu mașina și de asta. Zis, dar cum să pun pe cineva? Dar ai asfalt la dealul lor. Și unde dealul? Păi m-a prins exact la mijloc. În... Păi da, atunci faceți bucă la drum. Nici până la drum. Păi da unde? Nu am mai putut, dar nu mai pot să-ți spun nici la deal, nici la deal. Acum aveți și o vecină acolo, se iasă cu lopata. Ce vecină? Eu acolo, la deal. O vecină. Înseamnă că m-am urât. A venit vecina acasă. Oamenii vecinați. Da, lăsați asta cu domnule, dar știți cum e la... Darea Dumnezeu să fie o calamitate mare, să nu mai poate să iasă nimeni din comună. Vrească Dumnezeu. Păi de ce? Păi și eu comun. Nu mai e rămân așa? Ei, dar ce numai tu ești și noi nu te la fel, stai niște. Și spune-și tu la rândul tău, lasă-mă bine să întreb pe oamenii, că nu mai vorbim nimic. Eu întreb la cine e mai mare care poate să-mi dea un rezultat, nu mă răspund. Dar așa, dacă să spune-și tu ceva, spune-și fiecare mă oprește. Și ce înțeles tu? Ce păi tu nu mă înțeleg nimic, lasă spune. Mă trimit un privat mesaj și îmi răspundeți mai bine, așa, nu? Da. Eu am pretenție la dumneavoastră, la Consiliul 1, 2, 3, la băieți. Și ce așa nu s-a explicat? Mai poți să veniți mâine, păi mâine, până duminică și duminică când e calamitate, eu știu că este cineva.
Dacă nu plătesc motorină, să zice chine de motorină să vină băiatul cu asta, îi plătesc și ziua 50 de lei. Utilajul nostru a fost la Marvila pentru darea unui teren, l-a pus la dispoziția unei societăți să lucreze. Avem un singur utilaj, nu avem 10 utilaje. Și societatea mai mare ca cine societatea? Băi, avem un contract de lucrări, un ordin de începere, dar da. Echipa e la lucru. Păi și dacă nu pui, dacă nu e pe la dispoziție pe rezultat. Am înțeles că mai vine unul să toarne asfaltul, că muri măsă. Și nu se mai face. Dacă moare faraon, nu înseamnă că țara moare. Gata, ies la război. Nu mai e la mici, nu are. Păi, eu de unde trebuia să știu că a venit în societatea, că e loc de bani. Da, da, da. Păi, deci domnul Vici a fost destul de explicit. Drumul în care au proiecte de modernizare. Și care drum? La mine nu. Respectivul pe traseul dumneavoastră. Nu este la mine nimic. Apare la modernizare. Nu se fac. Cele care sunt în afara lucrării de modernizare se vor face așa cu costul de o primară. Dar tu nu puteți să văd. Deci lămurirea ce vreau astea, lângă Ficea, eu prof acolo. Se vorbește în particular. Când ai fost la Ficea ultima oară? Da, domnule, tu, dar mai poți să cobor să facă. Când ai coborât ultima oară? Înainte de... Eu am fost ieri, adică... Și se poate ce ia circulă, tu să vezi dacă poți să circul sau... Eu asta vreau, Măcar fă efortul să duci până acolo. Eu vreau să te întreb, ai fost acasă o săptămână? Nu, dar nu poate să coboară de la deal. Dar mai poți să cobor? Deci da. Și dacă acolo nu se poate interveni, înseamnă că așa rămâne până da, da, se poate interveni. Dar cum a zis că nu se cine poate? Cine a spus că nu se poate? Orice se poate, numai să vrem. Așa, așa, da. Da. Așa, da. Eu știu că am încercat odată și nu femeia nu vrea. Și pe urmă mi-a dat. Mă fura bani. La ora asta, drumurile sunt practicabile, da? Eu am fost ieri prin toată comuna, așa la alte și ieri, da? Ieri, de exemplu, am primit o sesizare de la un bătrân din satul Bacioiu, care era normal vorbeați cu consilierul lui, nu cu mine, da? Pe cu mine că un măr din curtea dumnealui este în situație de risc și cade peste curentul electric și când m-am dus acolo, l-am găsit cu tot felul de proptele, să-și apere creanga de măr. Cu domnul viceprimar am fost împreună. Ocazie cu care am văzut și drumurile din Băcioi, da? Am circulat pe ele, deci n-am... Bun. Am făcut evaluarea respectivă, am cerut ofertă de preț la societatea respectivă. Sper ca săptămâna viitoare să facem creditare directă, să fie un preț onest și cu care noi să ne încadrăm în costurile pe care le-am pus în buget. Să trecem la profilare și la reparații, la tot ce înseamnă. Când putem interveni mâine, de exemplu, cu utilajul nostru, nicio problemă. Asta, astăzi este ocupat și ieri... Asta vroiam eu. Nicio problemă. Putem veni și noaptea, dar noi trebuie să ne străduim să înțelegem, că nu putem să facem într-o zi 30 de lucruri cu aceeași mână, știi? Cum am înțeles? Eu am crezut că pe viitor, că lumea viitoare, două, vis-a-vis de chestiunile celelalte cu lucrările de investiții, sigur, când vor veni bani, noi sperăm ca toată lumea în august să fie rectificare de buget și să aloce fonduri. Apreciem că poate nu s-au estimat corect sumele la care se poate ajunge pe cheltuieli pe aceste proiecte de investiții la nivel național, sau poate unii au fost în situații de plată la, eu știu, la decontat foarte multe și au trebuit loc de plăți. În sfârșit, sperăm să fie un accident din ăsta minor și să poată fi remediat, pentru că proiectul național de dezvoltare locală e un proiect național în care sunt cuprinse toate localitățile din țară, nu mă acord asta, toate, și primării liberale sunt și USR și deci toată lumea pățește același lucru. Dramatic este că e în mijlocul vierii, verii când omul e cu mușchii încordați pus pe treabă și când... Asta nu înseamnă că noi nu putem continua. Avem bugetate sume, ați văzut în bugetul local, ați aprobat bugetul aici, cu care plătim situațiile care sunt astăzi la noi primite pentru plată, așteptând în continuare să vină banii de la guvern să putem să recuperăm, să ducem înapoi în fondul de rezervă sumele respective. Avem bani cu ce să trăim o lună, două de zile.
Adică iulie și începutul august, până când o să fie. Până atunci poate să reglementează. Până atunci noi ne facem treabă, cursul vieții. Face o rugăciune. Ce dată lumea și o să funcționăm, fără probleme. Nu e nicio dramă. Și dacă s-ar opri acum, nu, trebuie să continuăm, facem ce e de făcut. Urmează proces în instanță, e un contract cu statul, nu poate să fie abandonat, nu? Și statul poate fi caz la răspundere. În sfârșit. Da, asta e povestea, suntem în parametri funcționali, zic eu, nu întâmpinăm probleme. Știți că a fost episodul ăsta de ploi aproape atipice pentru țara asta. N-am pățit de multă vreme așa ceva, că a fost protejat de Dumnezeu cu zona noastră. Eu am un grup de socializare cu primarii și cu cei de la ISU și nu vreau să vă dau să vedeți imagini ce transformau drumurile în albii de râuri și case luate și oameni dispăruți. Și n-am putut avea decât o singură problemă la intrarea spre Fofaza, care a făcut obiectul unei discuții pe rețelele de socializare. O doamnă foarte supărată că nu poate, nu poate păși prin noroi. Așa este când lumea visează la modern, sigur că e un deziderat la care toți visăm și ne gândim că bine ar fi. Da, în rest n-am avut probleme, am intervenit și acolo, am rezolvat problema, tot din cauza unei comodități a unui domn care n-a ascultat ce am spus eu, s-a întâmplat să ajunge și la discuții de astea, dar le-am închis pe toate. Și vă rezolva probleme, fără niciun fel de... Stați liniștiți exact unde e unora. Noi lucrăm pentru dumneavoastră. Mulțumesc. Nu avem probleme care să ne depășească sub nicio formă, suntem acoperiți din toate punctele de vedere și funcționăm în parametri absolut normali. Chiar sunt și chestiile astea, când reclamă un picat din mărul și nu știi să facă. Nu te-a scos drujba din porbaga și l-am tăiat eu, zic, da. Nu te superi dacă îi tai, nu? Păi da, l-am tăiat și gata, a scăpat omul. Eu l-am bucat eu. Da. El s-a bucat și cu foarfe, cu devie, să tundă... Crengele. Să tundă crengele, să nu mai fie greu mărul, știi, să nu cadă peste el. Să-i lasă că ți-l tai. Eu l-am făcut și de foc, uite, iar îi bagă la adăpost ca să le ai pentru la ea. Da. Da. Sunt lucruri care se întâmplă fiecare zi, fiecare om. Da. Asta m-a ajuns, m-a avea de moșit, probabil, că o să fie și la... Cine știe, v-am aflat în situații de asta într-un context. Da, trebuie să tragi de tragi de piciorul copilului, de cap, de ce... Ori e cum așa de pompier. Da, păi da, da. Da, să fie cum la câte am văzut în viața asta, cred că nu ne mai surprinde nimic, acum ce să vă spun. Da, stați liniștiți, progresul. Deci, până la urmă, trebuie să priviți partea plină a paharului, faptul că puteți face față tuturor provocărilor. Da, da, da. Da? Da. Și oamenii se pot da de dumneavoastră, deci priviți și așa. Haideți vă spun o chestie cu care dumneavoastră am mai discutat. Am avut o experiență legată de preoți, care mie mi-a lăsat un gust amar. Acum, cred că și domnului Blănaru, la fel. Eram la Marvila și știți că aveam acolo drumul modernizare și e nu acolo la Jaravete, care e pe domeniul public, fără nicio problemă. Și atunci, sigur că ne-am putut lovi de opoziție a familiei Jaravete de a-i tăia nucul. Noi am avut autorizații de la Ministerul Agriculturii cu tot ce trebuie pentru doi nuci. Eu vreau să vă spun că de dimineață până seara, dacă nu mă duceam acolo, sigur că se blocau lucrări. Nu vreau să lase pe nimeni acolo. Și... m-au jurat de dimineață până seara. Aha, pe la 12 a venit și părintele Albu. Și cu tot că părintele era acolo, ăla continua să mă terfelească. Eu zic, bă, zic bine, acum să sfârșie, nu mai... Golește toată. Zic, norocul vostru este că-s primar. Că dacă nu eram primar, cred că era grămadă de oameni aici. Adică, băiete Dumnezeu, că nu prea suport eu să mă înjure de mori, să mă înjure de... Urât, deci nu vreau să vă... Dar popa ca popă putea spune, bă, dar ții nu ții rușine, că tu ești popă peste satul ăla. Adică, în momentul în care un enoriaș de-a tău greșește și în fața primarului, și în fața preotului, și nu are nicio treabă cu nimeni și... Poate el era bucuros. Nu, dar nu prea respectă de la Marvila. Și atunci de asta a rămas cu gusta mare, zic, uite-vă ce bine că îi ajut, nicio, doamnă, niciun deget, nicio vorbă, nici măcar o uitătură strâmbă, din potrivă, să duce... Și atitudinea cetățenilor, nu se la cer. Băi, bucuroși că se face chestia asta, dar nimeni să vină să te apere. Adică tot satul, doamne, se uitau ca la spectacol, că nu a fost ușor de lucrat acolo. Nu că era peste casa lor și riscam să facem o podoabă să dărâmăm.
Ei, am venit cu oameni, cu loviți, cu vânătăi, cu... dar mă rog, în sfârșit, asta e problema noastră, că de asta muncem la primărie. Ei, în momentul în care nimeni nu vine să te sprijine, parcă nu-ți vine să mai faci nimic, știi? Adică pleci acasă și te duci și te culci. Oricum, acum, eu ca observator, așa, în Marvila, oamenii sunt destul de... Ei, de fapt, spun pentru pe noi, pe ăștia din Scărișoara, că suntem nu știu cum, dar eu ca un observator de ăsta, neutru, ca să spun așa, oamenii sunt foarte pesimiști, negativiști, nu da. Văd nimic, nu vor să aprecieze ceea ce se face, nu vor să vadă că mișcă ceva și la ei și nu cunosc că se fac niște lucruri și că primăria are inițiativă și iau în calcul niște probleme ale lor. Deci ei sunt tot timpul oameni nejudecați. Că dacă e aia, băi, da, nu apreciez ce se face, nimic, nu vezi decât lipsurile și nemulțumirile pe care nu poți să le într-o singură zi sau într-un termen atât de scurt, nu poți să îți acoperi toate nevoile și nu mai ai niciun fel de problemă. Da. Dar avete ăla, dacă cădea vreun crac al nucului pe casă, ne dădeam judecată și ne punea să-i facem casa. Pentru că nucul este pe domeniul public și el n-avea nicio treabă. Bine, da, acel... Când l-am tăiat s-a opus, dar dacă era ceva să cadă, asta se întâmpla. Că ei, băi, ei au acoperit partea care nu era acoperită de nuc, da? Au acoperit-o cu tablă, cu linda, iar partea aia altă a rămas cu internită, nu? Și pe spate au carton. Păi, și mama mea. Da. Și păi, cu oamenii primăriei care nu sunt specializați pentru doborârea copacilor, s-a reușit de așa manieră încât i s-a stricat o scândură de la gard. Da, domnul respectiv, ca și domnul ăla din Vâlcele, care face tot felul de reclamații și așa, tot la fel, deci nu îl reprezintă nimic, nici pe plan social, nici pe plan familiar, nici pe plan profesional, nici pe un fel de plan, adică omul oricum nu are niște rezultate, să fie în măsură să vorbească, să judece, să bărfească, să nu știu ce. Adică el nu prea are nimic în spate care să-l reprezinte. Da, ca să arunci cu pietri, e mult mai ușor decât eu, să recunoști. Eu am luat concluzia că furia lor a fost generată de dispariția umbrei de acolo. Pentru că erau trei puturoși care stăteau la umbra nucului și toată ziua erau protejați de umbra nucului, că ăla era foarte mare. Și acolo cum sunt? Sunt acum trei frați pătați, că de fapt sunt trei frați fără de veste. Păi asta vreau să zic, nu au niciunul dintre ei. În comentare la ce spunea doamna președintă, primul cetățenie de la Marvila, și eu mă trag. Țin să fac o precizare. Vă rog eu. Dacă pe doamnă mă îngrijorează atitudinea oamenilor, pe mine mă îngrijorează activitatea celor doi consilieri locali de la Marvila, care nu se fac cunoscuți și nu prezintă publicului toate lucrările avute în derulare la domnul primar, ca mandat. Da. Eu asta cred. Da. Și să vă iertați, domnul Abade, în afară de împărțe bani, faceți, nu politică, faceți administrație publică locală prin informarea cetățenilor cu privire la ce mandat are domnul primar și cum îl derulează. Dacă doamna vine din teritoriu și dumneavoastră din același teritoriu și vreți să mă contraziceți, eu nu vă înțeleg sau nu vă cred. O cred pe doamna care fiecare zi, din da, punct de vedere neutru, studiază un aspect comportamental și o atitudine a oamenilor din sat, care lasă de dorit. Și mă doare chestia. În legătură cu ce a spus dumneavoastră, am fost informați de mine continuu toate lucrurile care se fac, inclusiv terenul de fotbal, inclusiv asfaltarea, inclusiv asfaltarea pe partea aia. Oamenii săraci sunt dezamăgiți pentru că până acum n-au văzut să se facă, dar acum a început. Păi dezamăgiți, dar ei trebuie să facă. Le frică că nu se face. Doamne, eu vă spun adevărul. Au fost ani de zile și se fac. Doamne, au fost, deci... Este un proiect care de anul an... Dar nu înțeleg. Știți ce zice? Se văd asfaltul. Da. O să vadă, le-am zis, domnule, o să vadă. Nu putem să punem asfalt dacă nu se fac podurile, dacă nu se fac... Le-am explicat așa, am vorbit, domnule, o să ai asfalt, nu am nerușenică, lângă ăsta, domnule, o să vină cu piatră, nu e adevărat. Domnule, i-ați dus piatră, i-ați dus nisip, au venit compactorul, au cum, asta, i-au făcut.
Domnule, vine asfalt, nu cred. Nu, eu vă spun adevărul că eu, de ce vorbesc cu toți? Bagă Pâncești mereu. Dar ce să facem comuna? Problema este... Dar ce să facem la Pâncești? Trebuie explicat și eu le-am explicat totdeauna. La Pâncești a fost domnul motor, acum domnul primar nu mai face... Domnul primar a fost și se nu mai face... Deci mai mult, deci l-am explicat mai mult comuna Corbasca face ca Pâncești acum. Ei trebuie să înțeleagă. Inclusiv în Dineț au apărut probleme cu asfaltarea, când nu merge două tractoare unul lângă altul. Au asfaltat într-adevăr spre ăsta, nu poate să meargă cu tractoare, nu poate să meargă cu combina. Despre asta este vorba. Sunt câțiva. Nu sunt toți. Nu băgăm toți oameni în aceeași fapt. Nu băgăm. Majoritatea n-ai cum. 80%... N-ai cum. Dar eu așa îi zic. Sunt găsesc cu oameni care zice, drumul ăla este așa. Drumul ăla viitoare dă bordiul. Deci, optimizarea asta care o să însemne rezervă de apă separată pentru Marvila. Le-am explicat la nivelul celei de pe Scărișoara, unde sunt mai multe abonamente decât la Marvila. Da. Și le-am făcut demonstrația asta de 1000 de ori, în sensul în care am oprit apa pe Scărișoara și am dat drumul la rezervoare pe Marvila, rezervoarele se golesc instantaneu, aproape n-ai timp să vezi că se golesc, într-o zi normală de lucru. În altă zi am dat drumul la Scărișoara, nu se întâmplă nimic, nu scade un gram din nivelul de apă. Deci asta înseamnă că la Marvila se consumă apă în draci și lumea nu recunoaște. Da, și îi dau vina pe noi pe Scărișoara. Dau vina pe Scărișoara. Acum o să-i separ pe fiecare, o să aibă 150 de tone separat Marvila. Când nu o să aibă apă, să nu mai țină. Nu le ajunge. Nu! Și le mai fac ceva, le pun apometru separat. În momentul în care nu mi este cititul apometrului, care se corespunde cu livratul de la rezervor, am închis apa a doua zi. Și poate să mă înjuri care fură, care fură trebuie. Asta spun la... Când am tăiat fabrica la rezervor, am spus clar. În momentul în care nu mi este citirea în teren cu citirea de la apometru, la revedere atâna cu apă. Deci nu se merită să vedea ceva de mai ne jucăm. Dar trebuie calculat și... Noi plătim abonament la Sechia, la sistemul de gospodării aia plătim lunar și abonament și penalități, pentru că depășim consumul. Alea le plătește primarul, să vină curtea de conturi să nu-i pună mie în cap. Că n-am putut estima consumul pe o lună de zile sau două luni pe când se face abonamentul și, de regulă, penalitățile sunt mai mari decât consumul. Da, asta e. Deci lumea să înțeleagă că... Până la urmă, sunt legați prin un bilic de comuna Corbasca și trebuie să aprecieze că până acum, de 30 de ani, nu prea s-au făcut lucruri pe acolo. Eu înțeleg și pe ei că sunt circumspect și că nu m-au răbdare și poate și încrederea ei la cote reduse, dar Dumnezeu să ne ierte. O să facă. Așa, din discuția, am trecut la rubrica diversă, da, care cuprinde... Pe viitor, rețeaua de drumuri care se va moderniza la Marvila, așa cum s-a făcut și la Vâlcele, din păcate, o să fie deversată în cele șanțuri frumoase care vor fi făcute din gospodăriile populației. Deci avem în rețeaua de drumuri persoane care și-au construit sistemul de evacuare a apelor reziduale, care nu duce nicăieri decât în șanțul din fața porții. Baie. Șanțul din fața porții trimite apa la vecin. Da. Vecinul trebuie să suporte mizeria curții ălui la lui. Sunt cazuri și la Marvila, și la Vâlcele, și peste tot, care deversează inclusiv și dejecții de la animale. Deci, de la om. Eu am fost personal la Vâlcele și am găsit un caz de genul ăsta. Se deversează de la grajdul de animale, de la curte, de la mașina de spălat, traversează strada pe dedesubt, se duce în șantul din fața caselor celorlalți cetățeni, unde provoacă un miros foarte înțepător, oamenii au mai sesizat sau vor sesiza. Eu vreau ca dumneavoastră, ca și consilier local, faceți-vă cunoscuți mai mult de atât, cerindu-le oamenilor cu tot respectul care l-am luat. De țapa aia, băi, vezi că curge și-l duci și la vecin, vin și îți dă în cap. Uite, în cazul de dat în cap de un primar, s-a produs într-un magazin mic. Ai cu capul și poliția nu vine să... Da, într-un magazin mic care l-a dus la spital pe om, nu știu cine este, dar persoanele respective acolo, și nu numai acolo, consumă băuturi alcoolice în magazine mixte autorizate, fără să îndeplinească normele sanitar veterinare. Și aș vrea să stopăm la nivel local această activitate făcută
ca să nu spun și de evaziune fiscală. Da? Da. Pentru că desfășoară activitate de bar într-un spațiu impropriu, fără grupuri sanitare curate pentru femei, pentru bărbați, cu apă curentă, cu apă caldă, cu mama dragului. Și tu care vrei să te dezvolți, ești plin de controle și de analize și de activități, iar ceilalți pe sub masă fac activitate de nu mai poți arăta. Deci nu se poate chiar așa o anarhie din genul ăsta. Doamne, ai autorizație să desfășori activitate de magazin mic? Mă date în cadență normală. Vrei să faci și altceva? Fă, că nu te oprește nimeni, dar fii legal. Să îndeplinești normele de siguranță pentru consumul public, să nu transformăm comandul în focar de infecții, da? Și să prevenim și infracțiunile de jaf și bătăi care au loc la nivel local. Păi, dar dacă a venit poliția, nu știu ce a făcut lui Brădu. Ți-a dat o sesizare. I-a dat o sesizare. Poliția a murit acolo și... În fața ușii la magazin, sticlele porcane, așa. De ce nu i-a zis că nu-i voie să consumi și astea? Cine se zică? Dacă poliția nu... Deci poliția are treaba ei, noi o avem pe a noastră. Noi zic, eu nu trebuie să mă bat cu el să mă... Poliția îl arestează sau nu pe ăla care o călca legea. Au autorizație? Nu au autorizație. Nu, nu, au autorizație, dar pentru magazin mix. Dar nu au nici anul să nu au venit la cine? Viză. Nu, ăsta cum îl cheamă, dacă acolo vorbim despre cazul în speță, care este la primul an de funcționare, de la magazinul s-o lovit, și au fost nevoi să le ia mașina de la 112. Este magazinul de la nu știu care, spațiu a cui este. Ea lui Ienache, ea lui Cătălin. Bun, deci spațiul lui Ienache este închiriat de către altcineva, unde e un loc să-și facă activitatea de magazin mic. Are autorizație. Are autorizație de magazin mic. Asta spune eu. Și nu numai eu, și toți. La moare. Nu e unul deschis medie. Deja. Și la ceilalți care au magazin. Într-o biserică din Edescă. Acolo la Berilare iese WC-ul cu apă publică, cu tot. Cu băi, băi, nu are autorizație. Băi, știu că n-are, că actele sunt făcute pe numele lui Tyson. El trebuie să deplească norme sanitar veterinare și cu privire la deservire. Nu că dacă are WC-ul, e foarte bine că are. Deservirea populației este legată de apă curentă, canalizare, apă caldă, da? Gestionarul trebuie să aibă carne de sănătate, să aibă vizit. Păi dacă ar avea tot așa? Deci, dar cine vin? Au văzut treaba asta. Cine vin? Nu, nu face nimic el. Și acum o să vină pe el avea o influență mare de oameni asase și o să ia să bătă. Băiatul lui? Ionuț. Nu o să bată, la ei nu o să bată, la Băcere. La Băcere nu, dar adică să-l bat peste tot. La Băcere e liniște tot asta. Am solicitat într-o discuție cu cei care conduc regiunea asta de la Răcăciuni, înmulțirea faturelor de vineri seară până luni dimineață, și am solicitat și sprijinul jandarmeriei române, adică patrulele să vină mixte, măcar din oră în oră să treacă și pe la noi, pentru că ce se întâmplă astăzi este un lucru demonstrat. Deja nu mai o să facem și înscris adresele astea și o să facem direct la Bacău, nu mai facem la Răcăciun, că la Răcăciun am făcut destule, cred. O să invităm în ședința următoare și doctor, și polițist, și pop, și tot să vină aici să vorbească cu noi. Pentru că de la distanță se pare că folosim telefonul fără fir și înțelegem distorsionat. Și dacă așa nu se poate, înseamnă că suntem nevoiți să ne facem poliție proprie, că nu avem cum. Adică suntem nevoiți să ne facem dreptate fiecare. La Corbasca, și nu numai la Corbasca, că și pe ce ești a rămas fără poliție, dacă ai ieșit la pensie șeful de post, nu mai e nimeni să stea acolo. Și vin copiii din ăștia care vin, își fac flotant sau ce își fac domiciliu temporar la Corbasca pentru a încasa o diurnă și restul nu-i mai interesează, nu mai am nicio poveste cu treaba și cu activitatea de la Corbasca. Da? E, totul este monoton, totul este parcă sunt guvernați de Tauro la Ferdinand, când îi pui trandafirul la masă, moaie și nu mai dă nici din copii, nici din coane, n-au nicio treabă cu lumea asta, domnii polițiști.
Degeaba mor oameni, degeaba să duc oameni la spital cu capul crăpat, nu au niciun fel. De... Pentru ei, cred că timpul e cel mai prețios. Dar și la noi, că l-am anunțat că s-a apărat cu 2 ore jumate a venit sala, urgența, într-o oră jumate. Păi într-o oră jumate nu are vreo aici la acolo. M-am dus să depun plângele. Ăsta e momentul în care putem constata cu toții că descentralizarea nu aduce nimic bun în România asta a noastră. Totul la 1-1-12. Fiecare trebuie să organizeze și... 1-1-12. Bună pe ulița... Unde stau eu acolo, la Sandu Camelia, s-a dărâmat casa aia fără nicio autorizație, fără nimic, ca să vădrânească. A lăsat un moart acolo, dacă veniți să vedeți acolo șerpării și minuni, ar trebui să iei ticul, chema. La ticul, da, la mama, nu ticul acolo. Da. E mai la dos, acolo nu se vede. Să tai buruienele de acolo, dumne, dar nu-i nimeni acasă acolo. Păi nu, mă, e nimeni. La ticul e acasă. Da, la ticul... Nu, la mama. Dar și pe ulița noastră acolo, la Chichi, la Alupoaie, Costică, acolo e junglă, numai burieni, numai... S-a dărâmat casa și fără autorizație, fără nimic. Dar la noi o dărâmat ca papă, nu ca asta. Trebuie sesizată lucrurile astea. Supunem la vot proiectele care au fost discutate și dezbătute. Primul proiect, proiect de hotărâre numărul 48, cer cu rectificarea bugetului local. Cine este pentru? Împotriva, abțineri nu sunt. Proiectul numărul 49, cer cu reactualizarea taxei anuale datorată Asociației Comunelor din România. Da. Abțineri nu sunt, împotriva nu. Proiectul numărul 50 privind aprobarea actualizării devizului local, cer cu construirea gazonului sintetic din statul Marvila. Împotriva nu sunt, abțineri nu. Proiectul numărul 51 privind aprobarea prelungirii, modernizarea și renovarea căminului cultural din Corbasca. Cine este pentru, împotrivă, nu sunt, abține, nu sunt. Proiectul numărul 52 privind acordarea de sprijin financiar pentru biserica din Corbasca. Așa, nu sunt, abține, împotrivă, nu. Proiectul privind acordarea unui sprijin, numărul 53 privind acordarea unui sprijin financiar pentru mănăstirea de la Pogleț. Da, toată lumea de acord, împotrivă nu, abțineri nu. Proiectul numărul 54 privind stabilirea mandatului reprezentantului legal al UAT Corbasca la audit, da. Așa, împotrivă nu sunt, abțineri nu sunt. Proiectul numărul 55 cu aprobarea actualizării devizului general. Mă rog, optimizarea sistemului de alimentare cu apă în comuna Corbasca. Și eu am cu bursele? Și supunem preaprobarea proiectului de hotărâre cu privire la cuantumul burselor școlare. Da, cine este pentru? Deci cuantumul e stabilit de lege. Noi avem doar datoria să-l aprobăm în local. O să vi-l prezentăm la înainte de ședință. Tot la diverse, domnul primar, cu pecurile de la băieții. Acum să băieții sunt pe teren. Asta îi spunea domnului Nătătuș, poate a înțeles ce am spus acum cu pecurile. E bine dacă ajungeți acasă să-i urmăriți. Vreau să schimb două vorbe. Eu interesează ce n-are, nu ce are. Păi dar la așa, da ce trebuie? Păi dacă n-am drum, degeaba, nici nu care trebuie dacă n-are. Vă mulțumim pentru participare și răbdare. Eu cred că o să facem și crește mai repede.